Salut, prieteni! În acest video vreau să vă spun câte ceva despre motorul M57 de la BMW, în special recunoscut ca cel mai bun motor de pe E60. Deci, motorul de 3000 M57 are un avantaj, că distribuția nu se rupe. Deci, când are probleme cu distribuția, la rece se va auzi un zgomot foarte puternic de lanț. În schimb, la 2000, riscă după 300.000 km să rupă din mers, fără semne. Deci, ăsta e un avantaj, că distribuția nu se rupe. În caz că se aude în jur de 500.000, e bine intervenit și schimbată distribuția. Turbina la acest model nu are probleme. Deci dacă faceți revizia până în 10.000 de kilometri, nu veți avea probleme cu turbina. Sunt mașini cu 400.000, cu 500.000 de kilometri, fără nicio intervenție la turbină. Dar în schimb e foarte important uleiul. Deci la maxim 10.000, schimbat uleiul. Problema comună care o au și care se poate rezolva, clapetele de accelerație. În jur de 300.000 de kilometri, riscă să rupă clapetele și pot strica tot motorul. De aceea, mecanicii buni de BMW ori le schimbă, ori le anulează. Se gătește un kit de anulare și cam majoritatea BMW-urilor după 300.000 km au anulate clapetele de accelerație. Asta e foarte important. Deci după 300.000 clapetele trebuie anulate sau înlocuite, dar ca să nu mai interveniți încă o dată, le anulați că nu strică cu absolut nimic. Nu influențează condusul, mersul, viteza, puterea mașinii. Un alt aspect care nu este numai la modelul acesta M57 și la motoarele de 2000 și de 2500 e EGR-ul și galeria de admisie. La 50.000 de km trebuie date jos și curățate. Asta e valabil la toate mașinile diesel, dar în special la 3000 M57 se știe că adună foarte multă mizerie în EGR. O problemă comună care se rezolvă foarte ușor sunt termostatele. Dacă aveți mașina manuală, sunt două termostate, cel de pe EGR și cel de pe pompa de apă. Deci acele termostate se strică fără să dea eroare și din cauza asta filtrul de particule nu-și face regenerarea și apar alte probleme. Deci termostatele de multe ori rămân blocate pe deschis, nu lasă temperatura motorului să ajungă la 90 de grade. De aia trebuie urmărit mereu, puteți să urmăriți și voi din meniul ascuns, deci să ajungă mașina la 90 de grade. 88, 92, nu contează, în jur de 90. Dacă rămân la 60-70 de grade, e problemă cu termostatul. Rămân blocate pe deschis, sau rămâne unul singur blocat pe deschis, și tot timpul motorul merge rece. Deci asta e problemă comună la M57, termostatele. Dacă aveți cutie manuală, două termostate, dacă aveți automată, ai al treilea termostat pe cutie. Deci la automată 3 termostate sunt, la manuală, cum e modelul ăsta, doar două termostate, pe EGR și pe pompa de apă. O altă problemă comună este releul de la bujii. În special iarna, încep să pice releurile de la bujii. Asta nu se întâmplă în fiecare an, dar după 7-8 ani, deci să vă așteptați releul de la bujii și dacă tot schimbați, e bine să schimbați și bujiile. Deci astea sunt intervențiile cunoscute la E60. Și după toate astea, motorul de 3000 M57 rămâne cel mai reușit motor de pe E60. Unele probleme sunt comune și cu 2000-2500, dar acesta are 3000, se știe că este cel mai durabil, distribuția nu se rupe, turbina nu pică, deci dacă aveți grijă de el și îl întrețineți, cel mai important, bineînțeles, uleiul la timp. Deci de la ulei pleacă multe probleme, dacă faceți revizia până 10.000, n-aveți probleme cu motorul. Nu zic nimic rău de motor de 2000, sunt foarte reușite E60-urile și de 2000, dar sunt cunoscute cu mai multe probleme. Și cam astea am avut să vi răspund de motor de 3000. Eu oricum în general vă țin la curent dacă mai am alte mici probleme cu mașina, orice problemă pe electrică, pe alte probleme. Prieteni, mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat. Pa!